suntem unicul sindicat care a reușit, cum spune, să realizăm o inițiativă legislativă. Pentru că să pedepsau lucrătorii medicali de către pacienți, prin diferite, cum spune, jurături, chiar și bătăi, chiar am avut însă și lucruri, cum spune, mai serioase. Dar am reușit ca să obținem o modificare a legislației, ca acel pacient care în jurul sau, cum spune, aplică chiar și forța fizică asupra lucrătorului medical, el este pedepsit astăzi. Lucrătorii noștri nu tot știu care sunt meritele sindicatului. De exemplu, baza legislativă, că au micșorat ziua de muncă, că au mărit concediile. Nu tot știu că este o propunere a sindicatului. Știu majoritatea că guvernul a făcut pentru toți lucrătorii medicali și nu mai vorbesc de alte legi care au fost făcute și susținute de sindicat. Chiar am făcut, știți, o comparație acum cu perioada pandemică, cu celelalte țări, că am participat la mai multe webinarii internaționale și m-am simțit mândră că totuși la noi în Republică, în această perioadă, sindicatele au abordat problema și cu cele 16.000 pentru cadrele medicale care cu regret au fost infectate, cu cele 75% care se recomandă pentru familiile la care cu regret au decedat rudele, majorarea salariului, ceea ce în multe țări noi vedem că au loc proteste, cadrele medicale, adică cer aceste drepturi, dar la noi fiind și în situația care o avem destul de săracă, noi totuși am reușit aceste lucruri să le facem. Într-un ceas bun, sindicatul să prospere și ar fi bine ca inerția asta să meargă tot mai mare, să ajungem țările europene, unde sindicatul are și susținere din partea membrilor și din partea lucrătorilor la toți membrii de sindicat și într-un fel oricare chiar sistem de sindicate, că unii nu-i de acord sindicatul, nu merge legea. Federația Sindicatului Sănătate este unul din cele mai bune sindicate din Republică. Eu deja de mult timp colaborez și particip la lucrările și a Comitetului Executiv și a Consiliului Republican și de fiecare dată găsim înțelegere, susținere. Eu vreau chiar să aduc mulțumire și cuvinte de recunoștință din partea tuturor asistentelor medicale, care sunt un număr destul de mare, de 23.000 de asistente medicale și majoritatea cu respect vorbesc și primesc diplome din partea Sindicatului Sănătatea și nu numai, și chiar și atunci când avem probleme de ordin juridic, de ordin de salarizare. Toate reușitele menționate au fost posibil de realizat prin eforturi și munca depusă zi de zi a echipei de lideri și membri de sindicat, care se numește Federația Sindicală Sănătate. Vreau să vă spun că acești 5 ani pentru mine au fost poate cei mai complicați ani din viața mea până acum. Nu din punct de vedere profesional obligatoriu. Soarta mi-a dat situații diferite, dar vreau să vă spun că acești ani au fost cei mai importanți pentru mine prin faptul că am văzut că cel mai important este faptul să ai alături oamenii care îți oferă o susținere în tot ce faci, sunt alături și am înțeles un lucru,
că poți realiza ceva numai împreună, într-o echipă, și pentru acest lucru, iarăși, vă mulțumesc tuturor din suflet pentru faptul că existați, că ați fost împreună. Vă mulțumesc, vă doresc succes și realizări cât mai frumoase.